Salut tuturor și găsit la un episod de Boogeyman 2. N-am mai făcut de foarte mult timp Boogeyman 2. N-am făcut și tradiția. Faza e că eu nu mai țin minte. What? Oh, Nightmare Night. Faza e că eu n-am mai făcut de mult, eu nu mai țin minte controlele. Și suntem noaptea a treia, deci noaptea a treia ar trebui să fie destul de pretty hard, you know. Deci de pe ăsta dau pe tab. Stai. Controls. Pe care merg acolo? Doing so good, Mommy. Don't give up. Just keep fighting. Pe cât merg acolo? Pe Enter. Pe cât merg acolo? Să-mi încarc bateria. Controlele. What? What? Wow. Ah, ok, am înțeles, am înțeles. Era fener pe picioare, așa. Foarte fain jocul, foarte bine făcut. Dacă la finalul acestei serii de Boogeyman 2, care o să dureze foarte mult, voi avea 100 de abonați, adică încă 53 de abonați, eu când filmez acest moment am 47. I like this body. It feels so close to my old one. Opa, o spus această păpușă că îi place corpul nou, adică o zis că seamănă foarte tare cu corpul ei vechi. Ok, ciudat. Boogeyman. Deci dacă v-am spus eu în momentul în care filmezam 47 de abona. Am dat cu Free Fire. If you can beat him, maybe I'll tell you a secret. O zis Okay? că dacă îl bați, o să spun un secret. Îți dai seama ce nașpa o să fie când o să se închide și lumina de la ăsta și lumina de acolo. Bateria după uimire mea ține foarte mult. Nu mai țin minte niciun jumpscare. A, da, și cred că v-am spus pe la final. Dacă vom face 100 de abonați până la finalul acestei serii, voi începe seria de Boogeyman 1. Fiindcă Boogeyman 1 este foarte creepy și foarte lung, fiindcă o să trebuiască să mergi prin casă. Deci o să fie interesant. I-am văzut ochii. Da, înainte Boogeyman 1 arăta foarte urât, adică era ceva gri și cu ghiare și atât. Acum e ca o sperietoare de ciori, are și pălărie, are și fân. E ciudat. Aoleu. Ce-a fost asta? Nu văd cât e ceasul să mor. When it gets too dark, Mommy, try to look for the glowing eyes. Aoleu. Au zis că când începe să devină din ce în ce mai întuneric, încearcă să te uiți după ochii lui care sclipesc. Poate e când văd cât e ceasul, cred că e 3, pare. Pare a fi ora 3. Oh. While you were sleeping, I found some of these. I think they might help. What? Ce-s cu astea? Asta e un easter egg? Așa pare. Da, bă, frate, e un easter egg. Eu țin minte din Boogeyman 1 că era un easter egg. Cel puțin în Boogeyman 1 chiar era easter egg, adică chiar era easter egg. Și nu exagerez.
Și aia este destul de mare. Aoleu, nu pot să cred. Cât e asta? E 4, e 4, e 4, e 4. Ok. Mai zi-ne și tu ceva, că mor aici. What? Stau ok cu bateria, stau chiar foarte bine. Deci perțe vine ce mai repede, ați văzut că dacă deschide ușa, următoarea dată vine direct. Sper că mă auziți bine, nu am făcut niciun test. Să închid becurile. Eu v-am spus că e un easter egg. Nu ține toată noaptea, e un easter egg. E prea liniște. S-a terminat. Eo. Ne-am făcut și bateriile. Opa. Am câștigat-o. Asta e următoarea noapte? Something else is coming, Mommy. Something with claws and fangs and fur. I can Ok, cam atât cu acest Boogeyman, fiindcă nu putem filma două nopți, fiindcă va fi prea scurtă seria. Și știți de ce? Eu încerc să filmez acum cât mai multe episoade într-o zi, fiindcă eu în 2 zile am plecat. Eu în 2 zile sunt plecat și pentru 10 zile și trebuie să filmez cât mai multe clipuri. Deci încă o dată am fost Luca, vă mulțumesc pentru atenția acordată și ne vedem data viitoare. Vă salut!